Bine v-am găsit, dragi prieteni! Azi vă invit la o porție de legume la tigaie cu usturoi, un soi de tocană cu legume de vară, simplă, savuroasă și ușor de preparat. Să începem! Ca de obicei, ingredientele necesare le găsiți scrise detaliat la descrierea videoului și în linkul de pe blog al rețetei. Acest link îl găsiți tot la descriere. Pentru început pregătim legumele. După ce le-am spălat în prealabil și le-am lăsat să se usuce, am tăiat cuburi dovlecelul. Dacă dovlecelul tău este mai bătrân, cu semințe mari, îndepărtează-le cu o lingură și folosește doar pulpa. Dovlecelul meu e fraged, așa încât nu necesită înlăturarea semințelor. Dacă vreți, puteți înlătura coaja, eu nu o fac. Tai cuburi și vânăta. Pulpa crudă a vinetelor are o textură de burete, cu mult aer în interior. Voi săra bucățile de vinete și le voi pune într-o strecurătoare, dându-i timp să își lase apa și să elimine din aer. Dacă procedăm astfel, vinetele vor absorbi mai puțin ulei când le vom prăji și vor fi mai puțin indigeste. Am curățat ardeii de cotoare și semințe și am tăiat pulpa fâșii, mai subțiri sau mai mari, le tăiați cum vreți voi. Tăiem și roșiile. Aici aveți două opțiuni, fie le blanșați în avans înlăturând coaja și semințele din interior, fie le folosiți întregi, cum fac eu. Blanșarea dă o notă de rafinament preparatului, dar nu este obligatorie. Curățăm și spălăm și ceapa, după care o tăiem cât mai mărunt. Următorul pas este călirea ardeilor, dovlecelului și vinetei. Într-o tigaie antiaderentă turnăm câte una-două linguri de ulei și adăugăm ardeii să se călească la foc potrivit până se înmoaie și se rumenesc ușor. După cum observați, vom prepara legumele separat. Facem asta pentru a-și păstra gustul distinct între ele. Le gătim la foc potrivit, amestecând des, până când se rumenesc și se înmoaie ușor. În niciun caz nu le gătim până se înmoaie de tot și se terciuiesc. Textura lor la finalul acestei căliri trebuie să fie al dente și cu un aspect ușor rumenit. Dacă vreți să grăbiți prepararea, cel mai ușor e să căliți legumele în același timp pe aragaz în 3 tigăi separate. O mențiune specială pentru vinete. După ce le-am sărat și le-am lăsat la scurs în strecurătoare, va trebui să uscăm umiditatea în exces de pe ele, tamponând cu un șervețel absorbant de hârtie sau cu un prosop curat de bucătărie fiecare bucată de vânătă înainte de a o pune în tigaie. Ia priviți ce am adus din grădină! Un buchet proaspăt de pătrunjel verde fraged va fi minunat presărat peste mâncărica noastră când va fi gata. Vinetele sunt gata, le scot din tigaie și trecem la pasul următor al rețetei, adică la asamblarea ingredientelor în aceeași tigaie. Pentru această operațiune trebuie să aveți tigaia antiaderentă și încăpătoare. Încingem 2-3 linguri de ulei și adăugăm ceapa cu puțină sare. Călim ceapa circa 8-10 minute până se înmoaie și devine translucidă. La acel moment adăugăm și roșiile cu zeama lor cu tot. Dacă nu au zeamă, picurați puțină apă și vom mai găti până lichidul de la roșii se evaporă. Va dura circa 3-4 minute. Profităm de acest moment pentru a asezona după gust cu sare, piper și nucșoară. Observați aici că am o boabă de nucșoară, recomand să o păstrați întreagă în casă
și să răzuiți doar la nevoie. Aroma nucșoarei se păstrează mult mai bine în sămânță, iar nu în formă măcinată. Când ne trebuie, pur și simplu răzuim pe o răzătoare fină sămânța de nucșoară, adăugăm aroma treptat și gustăm. Nu vrem o aromă prea puternică care să acopere celelalte gusturi, dar nici atât de slabă cât să nu se simtă. Adăugăm și un cățel de usturoi mărunțit. Pus la acest moment în mâncare, usturoiul se va fierbe și va căpăta o savoare dulceagă. Când lichidul din roșii s-a evaporat, adăugăm vinetele, ardeii și dovleceii. Mai sărăm și pipărăm dacă e nevoie. Gustă să vedem dacă mai e nevoie de nucșoară. Potrivim focul la mediu și mai lăsăm circa 5 minute, amestecând des, dar cu mișcări foarte ușoare pentru a nu zdrobi legumele. Mâncarea noastră este gata. O luăm de pe foc și rădem deasupra 3 căței de usturoi, care vor da mâncării o aromă iute și delicioasă. Tot ce mai rămâne acum de făcut este să presărăm pătrunjel verde tocat mărunt și mâncărica noastră este gata de savurat. Eu am savurat-o așa simplă, cu o felie de pâine prăjită alături, dar merge foarte bine și cu niște mămăliguță, ori gătit simplu sau chiar piure de cartofi. Eu am gătit această mâncare în post. Dacă o faceți în afara postului, încercați cu niște iaurte rece alături. Combinația e demențială. Bineînțeles, merge foarte bine și ca garnitură lângă o bucată de carne la grătar și cu diverse brânzeturi sărate. Face o pereche foarte bună. Jos, în descrierea videoului, găsiți și alte rețete de sezon cu legume. Eu zic să profităm cu toții de legumele proaspete și să le savurăm toată vara în cât mai multe combinații posibil. O zi minunată vă doresc! Bye bye!